Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vreau să văd ce urmează în viața ta pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem mesaje, ce trebuie să știi pentru următoarele 24 de ore. Bun, a început citirea, avem un 4 de cupe, o supărare aici. Diavolul, 3 de cupe, Marea Preoteasă. Și puterea, o luptă aici legată de orgolii, legată de secrete, legată de o persoană care, uite, nu e foarte serioasă, dar e o persoană care îi place așa să trăiască momentul, îi place să se bucure. De asemenea, ce mai văd aici, posibil să fii într-o perioadă în care să fii cu gândul la o petrecere, la o vacanță. Pentru alții mai văd aici, bineînțeles, și o primă realizare care apare, însă într-un context așa puțin încurcat. Alții parcă vă aflați într-o problemă din asta în dragoste, da? Parcă e o problemă duală aici, e o problemă ciudată, sunt niște secrete, e o tăcere a cuiva. În plan personal avem 4 de cupe care, uite, vorbește despre faptul că e posibil să te afli într-o perioadă în care ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, ți se oferă ceva și refuzi, sau poate să reprezinte și faptul că te afli într-o etapă în care socializezi cu oamenii din jur, doar că e ca și cum ești plictisit, obosit, simți nevoia să iei o pauză. Wow, 7 de spade. Se pare aici, uite, 7 de spade mi-apare ca o trădare. Deci cineva trădează sau cineva amână, cineva fuge, cineva refuză să vorbească, așa cum am spus, cineva refuză aici să-și asume un anumit lucru. Unii e posibil să aflați despre o minciună sau să intrați în contact cu o persoană care se simte ceva mai trădată, da? Se simte trădată în general. Ia să vedem noi despre ce este vorba. 4 de cupe. Asul de monede avem aici. Uite, un lup. Da? Deci poate are legătură cu o dovadă care îi se cere cuiva și persoana asta nu vrea să o ofere. De asemenea, putem să discutăm aici despre un nou început în viața ta, în fața căruia e posibil să nu fii foarte deschis sau deschisă. Și avem 10 de cupe, 3 de bâte, cavalerul de spade. Interesant. Deci poate e ceva aici legat și de familia ta sau e ceva legat de casa ta. Mai vreau o carte. Ce cu 4 ăsta de cupe? Ei, a ieșit lumea, da? Lumea care reprezintă, bineînțeles, un sfârșit de ciclu. Poate să fie și că cineva a aflat ceva sau tu ai conștientizat un anumit lucru și văd aici foarte clar faptul că o etapă s-a încheiat sau e nevoie cumva să accepti această finalitate, e nevoie să accepti această închidere karmică, această schimbare, această bucurie până la urmă. Da? Doar că bucuria asta e posibil să vină sub un semn mai ciudat. Da? E ca și cum cineva aici e trezit la realitate și îi se cere să abordeze lucrurile cu seriozitate. Să vedem în continuare și avem așa: temperanța și cu turnul. Aoleu, da? Temperanța și cu turnul. Cu 7-le astea de spade. O legătură cu zodia săgetător avem aici și o energie foarte puternică uraniană, deci e vorba de multe surprize. Dragilor, aici, în plan personal, eu pot să văd foarte clar că e posibil să rămâi poate ușor dezamăgit de o împăcare a cuiva sau de faptul că cineva evită. E ca și cum un eveniment se întâmplă, da? O clădire se dărâmă, ceva se întâmplă, da? O situație se dărâmă, o relație, da? Însă, totuși, cu temperanța aici e cineva care tot ține, tot amână, tot încearcă să repare, tot încearcă să țină pe loc, dar nu prea se poate. Da? Nu prea se poate. Pentru alții poate să fie și o amânare. O amânare a cuiva, doar că amânarea asta nu prea e într-un moment bun. Aici cu turnul nu prea se pot amâna anumite lucruri. Pentru alții poate să fie, știu eu, și că cineva minte prin omitere, da? Adică evită să spună ceva, evită să spună un adevăr, dar până la urmă minciuna tot acolo e prezentă. Mai vreau un mesaj.
Regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ. Aici avem Taur, Fecioară, Capricorn, dar avem și un 2 de spade. Deci poate să fie vorba despre un astfel de bărbat, da? Despre care afli ceva. Dar e cineva, uite, care nu comunică. Nu comunică. Hai să vedem în continuare. Avem 7 de bâte. Ești într-o perioadă în care te lupți pentru a atinge o anumită poziție sau ești într-o perioadă în care dai exemplu celorlalți, poți avea anumite responsabilități în familie, la locul de muncă, în cercul de prieteni. Mai văd aici, bineînțeles, și faptul că e posibil să te lupți cu ceva sau cu cineva, dar pentru alții poate să fie și o perioadă în care voi dați tonul unei situații. Cinciul de bâte. Ei, aici se anunță un mic mare război aici, o mică mare agitație, mai ales din punct de vedere profesional, poate să apară, nu știu, concurență, poate să apară ceva care te perturbă, da? Ceva care agită spiritele. Pentru unii vezi și cum aveți o concurență aici la locul de muncă, nu știu, mergeți la un interviu sau poate aveți colegi care sunt mai invidioși, dar pentru alții pur și simplu parcă ar fi ca o competiție, pur și simplu, da? În care, da, trebuie să vedeți cine câștigă. Aici sfatul ar fi să nu luați totul ca pe o bătălie, ci mai degrabă ca o joacă. Da? Până la urmă, aia e în viață, trebuie să înveți să și pierzi. Sau să câștigi, nu știu. Ia să vedem cu 7 astea de bâte, despre ce e vorba. Ei, avem așa, un 3 de spade și steaua, o legătură cu zodia Vărsător. E ca și cum te revolți aici, în legătură cu un adevăr, în legătură cu o noutate, în legătură cu un nou început. Hai să vedem cinciul de bâte. Cavalerul de bâte. Da, deci cineva aici care se grăbește, se entuziasmează prea ușor. Este o persoană foarte energică, plină de viață. 5 de bâte, da? Uite, putem să discutăm și despre cineva care se agită, da? Cineva care acționează într-un mod mai dur. Poate e cineva care e mai gelos sau mai geloasă. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate e ceva legat de o femeie care e mult prea sensibilă din fire și cineva care se grăbește rapid să, nu știu, să tragă o concluzie, cineva care se simte foarte rapid lezată, da? Adică, nu știu, se simte acuzată, se simte rănită. Mai vreau un mesaj. Ei, aici avem așa, 8 de spade și asul de bâte. Ei, aici poate să apară și o veste bună, doar că e o veste care, pe de o parte, obsedează. Da? E o tentație aici mare care apare, legată de un grup de oameni, legată de familia ta. Ce o să te mire în toată situația asta sau surpriza e 10 de cupe, 8 de cupe. Cineva care dă la spate, o familie, un grup de oameni, poate cineva care se mută, cineva care pleacă. Ce o să te mire aici, uite, are legătură și cu o situație complicată. Ia să vedem 10 de cupe. Marea Preoteasă. Niște secrete în familie. Da? Sau poate aici ce o să te mire are legătură cu cineva care se lingușește, cineva încearcă să se apropie aici de tine. Uite, avem și împărăteasa și 2 de bâte. Trei de monede, deci poate e ceva legat de un examen, da? Poate e ceva legat de 3 persoane din casa ta sau poate e ceva legat de 3 prieteni, dar eu văd aici clar că are legătură cu niște personaje mai apropiate de tine. Poate niște secrete pe care le afli. Uite, 8 de cupe a venit cu forța și cu 2 de spade, o legătură cu zodia Leu. Deci cineva care tace și părăsește, cineva care tace și face, poate cineva care pleacă de undeva anume doar să aibă liniște. Zece de monede.
surpriza, uite și cu 10 de cupe, cred că surpriza aici pentru unii are legătură cu ideea de familie sau are legătură cu niște prieteni, are legătură cu niște colegi de la muncă, o adunare de oameni, uite, pentru că văd aici clar că e vorba de și de un sfârșit pe de altă parte. Mai vreau o carte. Au ieșit mai multe și avem așa regele de spade și, wow, regina de spade. Dragilor, surpriza aici are legătură cu un cuplu. Unii, posibil să aveți legătură cu zodii de aer, da? Gemeni, balanță, vărsător. În alte cazuri putem să discutăm despre niște persoane dure, persoane foarte raționale, persoane care știu foarte bine ce-și doresc. Poate un cuplu cu probleme. E o discuție aici de la egal la egal și avem asul de spade. Surpriza are legătură cu o decizie radicală care se ia în jurul tău. O victorie, un adevăr. Și avem împăratul, da? Deci e vorba de un bărbat, împăratul și cu faetonul. Deci omul ăsta e clar aici că ia o hotărâre, da? E foarte hotărât, e foarte sigur pe el. Ia să vedem despre ce este vorba. Care e surpriza? O veste bună avem aici, o veste bună și o casă străină. Deci surpriza are legătură totuși cu o veste bună pe care o primești și care are legătură fie cu o casă în care tu nu ai fost sau are legătură cu o instituție. Bani puțini și supărare și bani mulți. Uite, văd aici o persoană supărată, o persoană care se simte abandonată, se simte lăsată deoparte, este vorba despre o persoană care se simte neînsemnată și, pe de altă parte, mai văd pe cineva care are mai mult sau o persoană care iese în câștig. Lacrimi și persoană vicleană. O persoană înlăcrimată, care mai e și vicleană pe deasupra, vine către tine. Deci, așa cum spuneam, în plan personal, mie mi-apare personajul ăsta viclean, care își cam urmărește interesul. O zi plăcută. Deci ceva ce se întâmplă la o zi mare, o zi sfântă. Ei, am întrebat totuși care e punctul central și avem așa, tranziție, schimbare și scrisoare. Deci surpriza are legătură cu o schimbare care se petrece aici. Și eu cred că are o legătură cu viața ta privată. Deci o schimbare la 180 de grade. E ca și cum se întoarce roata. Lucrurile se pun în mișcare. Și niște noutăți plăcute pe care le ai, dar care țin și de oarecare ceartă. Bun, hai să vedem acum ce spune acest oracol. Wow, pasiune, chimie și o iubire din trecut. Cineva poate să revină la ușa ta. Cineva poate să revină în viața ta. E vorba de o iubire din trecut. E vorba de o persoană care e dintr-un trecut îndepărtat. Pentru alții, mai văd aici că poate să fie ceva legat de dragostea ta, o situație care se repetă. Mai vreau o carte. Și avem așa, cadou, surpriză, deschidere și bărbat matur. Deci, uite, are legătură cu un gest ciudat pe care omul ăsta îl face. E ceva ce se poate întâmpla undeva pe la amiază sau la o zi mare, la o zi sfântă, la o zi importantă. E un personaj mai manipulator, cineva care joacă la două capete. Și avem așa aici o regină a întâlnirilor, oportunități, întâlniri, abundență și avem un triunghi amoros sau o alegere. Da? Surpriza are legătură cu alegerea acestui om.
Și avem iubire adevărată, bărbat tânăr. Pentru femeie aici posibil să aveți de ales între două persoane. Da? Posibil să aveți de ales între două persoane. Hai să vedem și acest oracol ce transmite. Oh, ok, au ieșit multe mesaje. Avem așa, a venit timpul să ieși din situația aceasta. Da? Deci e clar, a venit timpul să ieși din situația asta. Și avem un bărbat sincer a negocia sau a relaționa cu un bărbat cu părul blond sau grizonat sau alb. Da? E vorba de un bărbat sincer, e un bărbat înțelept. Apoi avem aici așa... vacanță, noi oportunități, posibilități și căi care se deschid. Iar apoi avem buchet, compliment de la un admirator. Da, deci pentru unii e posibil să aveți de ales aici, între două persoane. Pădure. Cineva care nu are gândurile foarte clare. Mai avem o femeie brunetă, a negocia sau a relaționa cu o femeie cu părul închis sau o femeie cu o coafură complexă. Da? Poate cineva care are o gândire mai complexă. Dar în unele cazuri eu așa simt aici că e cineva care apare și care schimbă regulile jocului. Am mai cerut niște clarificări și avem așa degetul. Te îngrijorezi în legătură cu o problemă. Acum sau în viitorul apropiat. Și apoi avem peștișorul de aur. Creștere în partea materială și partea spirituală. E ca și cum vi se îndeplinește o dorință, dar e ca și cum prindeți peștișorul de aur, care vă poate îndeplini dorințele și spuneți asta vreau și asta ți oferă. Cam așa ceva. Iar la bază, atenție, la bază avem așa securea, forțe care lucrează împotriva ta. Și mai avem aici, tu ești pe drumul tău. Privește la anumite aspecte din viața ta. Da? Victoria este aici. Eu așa cred că apare un element de noutate care schimbă regulile jocului în toată povestea asta. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.